Ca să intrăm în setări, trebuie ținut apăsat butonul Enter și am intrat în setări. 00 este Escape, de aici ieșim din setări. Setarea 1 este Output Source Priority, deci de aici selectăm ordinea în care vrem să ne dea curentul în casă. Da? Și avem SBU și SUB. SBU înseamnă că solarul va fi prioritar, după care ne va ajuta bateria. Deci prima sursă va fi solarul, după aia vom lua din baterie, după aia vom lua din utilitar, adică din rețea. Și a ieșit din setări. Și setarea SUB vom lua întâi din solar, după aia vom lua din utilități, din rețea și după aia din baterie. Ultima oară vom lua din baterie. Asta în cazul în care avem o baterie mică și dorim să o obținem doar ca și backup, gen cum erau UPS-urile înainte la centrale. Deci solar, eu voi lăsa solar, baterie, utilitate. Bun. Setarea 2. Avem UPS și appliance. Aici ține de cât vrem să range-ul în care vrem să funcționeze. Pe appliance se încadrează în range-ul de 98-280 de volți alternativ și pe UPS se va încadra între 170 și 280 de volți. Eu l-am lăsat pe UPS. Setarea 3, cât vrem să ne iasă în casă, ce tensiune vrem să ieșim, să avem pe ieșire în casă, 220, 230 sau 240 de volți, dar în momentul în care suntem pe rețea, invertorul copiază tensiunea și frecvența rețelei, da? Setarea 4, frecvența care vrem să ne iasă în casă, și la fel putem să setăm 50 sau 60 de Hz, dar atunci când vom trece pe rețea, invertorul va copia frecvența rețelei. Setarea 5. Solar Supply Priority. Aici avem ce să ne dea, ce să suplinească prima oară puterea în casă. Și spune așa că prima oară să avem ce va face solarul prima oară, adică ori ne va încărca bateria, ori ne va asigura consumul casei și după aia cu ce rămâne va încărca bateria. Deci avem așa, prima oară LBU spune că solarul prima oară va asigura consumul casei, după aia va încărca bateria și BLU va încărca bateria și cu ce rămâne va completa în casă. Restul, bineînțeles, va lua din rețea sau din baterie. Da, deci am dat ca să prima oară să-mi încarce, să-mi asigure consumul din casă și după aia să încarce bateria. În momentul de față. Overload bypass și avem bypass enable sau disable. BIE înseamnă bypass enable și BID înseamnă bypass disable. Asta în cazul în care vom avea supraîncărcare la invertor, va trece automat pe rețea. Sau dacă va fi disable, va intra în standby. Setarea 7 spune auto restart când este supraîncărcat. Și eu i-am dat enable, dacă este supraîncărcat să-i dea restart, probabil aici când lipsește rețeaua. Setarea 8, auto restart când este depășită temperatura lui de funcționare. Și eu l-am lăsat pe enable. Așa este enable, așa este disable. Deci o l-am lăsat pe enable. Să-și dea restart dacă temperatura
este peste limita lui. Solar Feed on Grid. Nu știu la ce... setarea asta, Solar Feed on Grid, cred că este de... de injectat în rețea. Așadar, eu am lăsat-o pe Disable. Solar Energy Feed on Grid, Disable. Da, la fel, avem Enable sau Disable. Am lăsat-o pe Disable. Setarea 10. Cum vom încărca bateriile? Prioritatea hai să vedem un pic, să citim. CSO spune că Solar Energy will charge battery as first priority. Utility will charge battery only when solar is not available. Deci la setarea 10 avem așa. După aia avem SNU, Solar Energy and Utility will charge battery in the same time. Și setarea OSO, Solar Energy will be only charger source, no matter utility it's available or not. La setarea 10, imediat, spune așa, OSO, adică când avem selectat OSO, doar solarul va încărca bateria, da? Când avem SNU, solarul și utilitatea va încărca bateria în același timp. Aici o să mergem mai departe în setări și o să vedem despre ce e vorba. Și mai avem CSO, prima oară solarul va încărca bateria, dar dacă nu este soare, utilitatea va încărca bateria. Deci aici, dacă nu este soare, utilitatea va încărca bateria. Aici va încărca și soarele și rețeaua bateria și aici va încărca doar rețeaua bateria. Doar solarul, mă scuzați. O să înseamnă că doar solarul va încărca bateria. Ceea ce ne și interesează. Setarea 11 este maximum charging current, adică curentul de încărcare maxim al bateriei. Aici face referință și la utilitate și la solar. Eu l-am setat la 40 de amperi maxim. Cam rar încărcăm acum cu 40 de amperi din solar, dar așa l-am setat. Mă interesează atunci când este soare, chiar și pentru o bucată mică de timp, să pot să încarc cât mai mult în baterie, să nu se irosească degeaba energia produsă de fotovoltaice. Bun. Deci maxim curent de încărcare în baterie 40 de amperi. Setarea 13 este maximum utility charging current, adică cu cât vrem să încarce maxim din rețea. Eu nu încarc deloc din rețea, așadar i-am dat doar un 2 amperi. Setarea 14 este ce tip de baterie avem și avem mai multe setări aici, adică AGN, Flowdet sau User. Eu am dat pe user și aici pot să-mi fac setările bateriei la ce tensiuni vreau eu să lucreze. Setarea 17 spune bulk charging voltage, adică cu cât să încarce, încărcarea de avalanșă a bateriei. Eu folosesc baterii litiu fier fosfat, da? Cele mai bune după cum se știe, și încărcarea de avalanșă am setat-o la 55.2V. Adică inverterul va încărca până la 55.2V, după aia o să o lase să se relaxeze până la 54. Vedem în setarea următoare. Am zis setarea 17, da? Încărcarea de avalanșă se încarcă până la 55.2 și după aia o să o lase până la floated charge. Adică aici, setarea 18, floating charge voltage, și l-am setat pe 54V. Deci după ce se încarcă până la 55.2, se va relaxa bateria la 54V. Sunt setările mele, fiecare poate să le facă cum dorește.
din punctul meu de vedere, astea sunt cele mai bune setări și pentru viața bateriei și pentru el ca invertor și pentru tine ca utilizator să nu ai consum din rețea sau ca să profiți maxim de solar. Astea sunt setările mele, eu profit maxim de solar de 4 luni de zile, am plătit doar 8 lei facturile la curent, deci cred că așa sunt cele mai bune setări. Setarea 19, low DC cutoff. Aici, în cazul în care nu avem rețea și am rămas numai pe baterie, când inverterul să se oprească, da? Deci low DC cutoff. Eu l-am setat la 46 de volți. Atunci când nu am rețea, inverterul se va opri la 46 de volți. Nu este chiar ok pentru baterie, dar treaba lipsei rețelei e foarte puțin probabilă. Deci e foarte puțin probabil ca eu să rămân fără rețea și ca inverterul să ajungă la tensiunea asta cu bateria. Bun, setarea 20 spune battery stop discharging. Da? Adică când inverterul să treacă înapoi pe rețea, este aici. Atenție, e o setare destul de importantă, zic eu. Atunci când inverterul, când bateria ajunge la 48 de volți, inverterul va trece automat pe rețea, da? Deci nu mai consumă din baterie și va trece pe rețea. Bun, setarea 21. Setarea 21 spune battery stop charging when grid is available. Adică când să oprească încărcarea bateriei, dacă noi l-am setat să și încarce din rețea. Deci când să oprească încărcarea bateriei, dacă noi l-am setat să încarce și din rețea. Și eu l-am dat la 51 de volți. Asta înseamnă că dacă pe timpul nopții eu ajung la 48 de volți cât aveam setat în setarea anterioară și îi dau să încarce și din rețea, el va încărca până la 51 de volți și după aia va opri încărcarea. Între 48 și 51 de volți, bateria nu acumulează foarte mult curent în ea. E foarte puțin, dar eu nu am setat încărcarea din rețea. Încărcarea din rețea eu o am oprită. Da? Dar în același timp pragul ăsta este setat și când încarcă din solar. Asta înseamnă că dimineața mie, dacă eu peste noapte rămân fără baterie și dimineața eu vine soarele și începe să încarce bateria, atunci când ajunge la 51 de volți, el va decupla rețeaua, da? Asta este o setare destul de importantă, zic eu, la fel, pentru că mulți setează 54 de volți aici sau 55 de volți și inverterul nu mai trece înapoi pe rețea și așteaptă ca să încarce bateria în full. Apoi, abia după ce încarcă bateria în full, va trece înapoi pe solar. Deci inverterul va merge pe rețea și din solar doar va încărca bateria. De-aia am setat-o la un prag de 51 de volți, pentru că se încarcă foarte repede până la 51 de volți, tensiunea crește foarte repede în baterie și atunci vom trece pe solar, va decupla rețeaua de tot, definitiv. Setarea 22. Setarea 22 spune așa: auto return to default display screen. Adică dacă să se întoarcă în display-ul 0 sau să rămână pe ultimul display care tu l-ai setat. Eu, de exemplu, ziua îl țin pe display-ul care mi-arată producția din fotovoltaice
Și el nu se mai întoarce pe display-ul 0, pe prima pagină a afișajului. O să vedem imediat. 23 e... Imediat vedem. Setarea 23 spune backlight control, dacă display-ul să rămână sau nu aprins. La asta face referință. 21, 22, 23. Și avem on și off. Eu l-am lăsat pe off. La mine display-ul se stinge iluminatul după, nu știu, 20 de secunde, 30 de secunde se stinge iluminatul și dacă apăs pe orice buton se aprinde iluminatul. Se aprind LED-urile. 24, alarm control. Și nu știu de ce este oprit. Ar trebui să fie pornit, să scoată un sunet ceva dacă avem vreo eroare, vreo... Se întâmplă ceva cu invertorul. Când este întreruptă sursa primară, probabil face referință la rețea. Deci setarea 24 este alarm controlul și am zis că lăsăm pe on. Setarea 25 să bipăie când este întreruptă sursa primară, aici probabil face referință la rețea. Setarea 27, record fault code, adică să înregistreze erorile și le vedem în aplicație. Atenție, în aplicația după telefon, nu după laptop. FEN înseamnă enable și FDS, vedem imediat, înseamnă fault disable. Setările nu mai registrează erorile, ce s-a întâmplat. A fost o supravoltare pentru panouri, a fost o supravoltare pentru rețea sau chestii de gen. Setarea 29. Aici nu mai avem treabă, pentru că este deja o setare pentru legarea lor în da. Probabil de asta era disable. Setarea 24, cred că a activat bipăritul ăsta al meniului. De-aia era disable la mine. Alarm control 24. Da. Și s-a dezactivat. Bun, la setarea 28 am zis că aici este pentru paralel și single output mod. Setarea 28. Deci 28 output mod. Single or paralel. Și eu am S, I, G, înseamnă single. Dacă aș fi dat pe... A, nici nu pot să dau pe paralel pentru că nu am kitul de paralelizare și nu am nici... Și mi se pare că trebuie făcut și când este deconectat. Bun, 29. Aici să resetăm ce am înregistrat până acum din panouri fotovoltaice. 30, să setăm start charging time for alternative curent. Setăm când vrem să înceapă încărcarea din rețea. 31 este stop charging time, când vrem să oprească încărcarea din rețea. 32 spune schedule time for alternativ curent output on, când vrem să pornească invertorul. Setarea 33, când vrem să se oprească invertorul. 000 înseamnă infinit, înseamnă disable, deci nu avem treabă cu ele.
setarea 34 este Set Country Customized Regulation. Aici ține tot de range-ul în care să lucreze. Eu l-am dat pe Gen Germany, care este european și e mai apropiat de țara noastră. După aia avem 95, setăm minutele. 96 setăm ora. 97 setăm ziua lunii, da, de la 0 la 31. A, suntem în 14. 98 setăm luna, 99 setăm anul și ne-am dus din nou în primele setări, da, setarea